Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac, am la mine pe pagină, cam la începutul postărilor, dar trebuie să-l fac pentru mâine, că are cineva ziua, și trebuie să-l fac din nou, vântul spaniol. Deci rețeta vântul spaniol, tortul vânt spaniol sau prăjitura vânt spaniol. Acum eu am nevoie, eu o să pun, cred că 6 ouă, ca astea stare mici. Normal 5 ouă, dacă aveți ouă mari, 5 ouă vă trebuie. Dar eu pun 6. Sunt foarte mici. Și chiar nu vreau să mă fac de râs. O prietenă de-a lui Oma are ziua și 3. Și m-a rugat dacă vreau să-l fac. Am mâncat la noi odată și 4. Cinci și pun 6. Deci că sunt foarte mici și atunci mai bine pun 6. Ca să nu iasă prea subțire. Că nu punem nimic de crescut și atunci mai bine. Deci punem 6 ouă, pun puțină sare, ca să-l batem bine. Deci haideți să vă spun blatul. Normal blatul e așa, 5 ouă, 5 linguri de zahăr, 5 ouă cu tot cu gălbenuș, eu vă spun așa. 5 ouă, 5 linguri de zahăr, 2 linguri de ulei, 2 linguri de cacao și 3 de făină. Acum vedem câte pun aici. Eu o să opresc acum că îl mixez și să nu vă fac zgomot. Spuma mea e bătută bine, acum o să pun, dacă am 6 ouă, pun 6 linguri de zahăr. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Așa, și mixăm puțin și după aia o să băgăm și gălbenușele și mixăm împreună. Am băgat și gălbenușele și mixez împreună. Așa. Acum luăm mixerul, gata, nu mai mixăm. O să iau paleta. Nu paleta, o să iau tenul. Așa. O să pun aici 2 linguri de cacao. O să las așa. O să pun 2 linguri bune de cacao. Ca să ni se iasă. Și de obicei puneam 3 linguri de făină, dar acum pun 4. 1, 2, 3, 4 dacă am 6 ouă. Deci dacă vreți rețeta cum am făcut-o înainte, vă uitați, căutați vântul spaniol de la Tami și în Costi Cochi. Rețeta dinainte. Dacă vreți să faceți, faceți ca mine acum. Tava mea asta e mai mare, deci e mai lungă. Nu am cu ce să o măsor, dar normal eu coc în 30-40. Așa are tăvile mele. Dar asta aici n-am cu ce să o măsor. Chiar nu am. Amestecăm bine așa de jos în sus. Să încorporeze. O să punem acum și 2 linguri de ulei. Nu punem mai mult, ajunge 2 linguri. 1, 2. Nu exagerăm cu uleiul pentru că nu e necesar. Da, ce faină a ieșit.
O fac cu drag pentru femeia asta, că totdeauna e doamnă în față de mine. Și să mă ajute Dumnezeu să iasă bine și... Ok. Acum o punem în toamnă. Chiar să văd, nu am nimic de... Vedeți că v-am mințit că am metru din asta. Să văd dacă mă știu cu asta. Na, are 42. Și așa. Are 27. Deci am știut-o că e mai îngustă. Dar 30 cu 40, cum vă zic eu, e suficient. Acum o golim pe hârtie. Eu o coc pe hârtie, că mai mult îmi place că pot să deslipesc, nu mai mă un cu creme, cu ulei și cu făină și... Ați văzut că n-am pus nimica de crescut, pentru că nu mă interesează să-mi fie un blat înalt, dar nici subțire. Deci nici înalt, dar nici subțire să fie. Deci cât de cât să țină crema. Cuptorul i-am dat drumul la 180 și îl face în proba scobitoare. Eu nu pot să vă spun la fel pentru că diferă cuptoarele. Mai ales dacă aveți cu ventilație, aici am fără ventilație. Așa că gata. Nu mai bibilim că nu avem timp. Ok. O băgăm la cuptor, o introducem la cuptor. Noi acum îmi fac aici ordine și pregătesc pentru blatul de bezea. Haideți, dragile mele, să vedem acum blat dacă este gata. Eu zic că e gata. Deci proba scobitoarea merge. Acum eu o să tai pe margine, că tava asta e... vedeți că ce bine că am pus 6 ouă. Eu deja le cunosc, când îți prea mici. Nu vreau să mă închid. Și acum răsturnăm foaia aici. Așa. Folosim aceeași formă, dar nu o spălăm, că după aia nu mai uscăm. Eu acum vreau să întorc, deci să fie cu inversul. Ia hârtia de copt. Foarte pufos și foarte moale au ieșit. Așa. Uitați ce bine arată. Vedeți? Deci nu trebuie să fie mai înalt de atât. Atât ani e destul. Lăsăm deoparte. Acum pregătesc tava pentru blatul de spumă. Asta mea tava aici e cam joasă. O să las așa puțin aripile. Așa, pentru blatul de spumă îmi trebuie așa. 8, vă spun cantitățile. 8 albușe, 300 de grame de zahăr și o lingură de oțet. Deci asta e toată. Acum noi batem bine. Stai să pun un pic de sare ca să se bată bine.
mixez și după aia vă arăt. Acum s-o bătut bine și punem 300 de grame de zahăr pe rând. Și mixăm în continuare. Acum, când zahărul s-a topit, punem o lingură de oțet. Deci nu puneți mai repede că vă întărește zahărul, oțetul. Deci așa o lingură. Și mixăm în continuare. Deci e gata. Vedeți, așa trebuie să stea. Uite așa, ca să vedeți mai bine. Sau așa. Deci să stea vârful. Așa. Acum o punem în tavă. Eu ouăle nu le-am avut în frigider, le-am avut la temperatura camerei. Și acum dăm focul mai încet la 160-170 de grade și o să vă arăt eu cum arată când e gata. Eu nu m-am uitat niciodată la ceas. Deci normal trebuie să se uște așa ca o bezea. Dar vă arăt eu cum arată și atunci vă dați seama cum trebuie să arate. Atât. Nu mai. Încă ea oricum crește și se deformează și... Ok. Acum o introducem la cuptor. Și revin. I-am dat cuptorul la 160, l-am dat. Și revin cu crema. Haideți să facem crema. Deci avem alea 8 albușe, 8 gălbenușe de la albușe. Am pus 60 de grame de amidon. Așa. Acum punem 8 linguri de zahăr. 1, 2, trebuie să-mi dau drumul la cuptor să înceapă să fiarbă laptele. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deci să știți câte linguri de zahăr, câte gălbenușe, atâtea linguri de zahăr. Deci asta e așa de simplă crema asta. Așa. Hai că fac acum cu lingura. Deci am 60 de grame de amidon, 8 gălbenușe și 8 linguri de zahăr. O să pun eu și 2 zahăr vanilat. Așa, încorporăm bine, punem din laptele rece, lapte 600 de ml, atâta folosim. Dacă n-am spus, nu mai repet, a fost ceva în zahăr. 600 ml de lapte, 2 zahăr vanilat, 8 gălbenușe, 60 de grame de amidon.
Acum când laptele începe să fiarbă, punem peste și fierbem crema și o lăsăm la răcit. O să vă arăt eu ce fac mai departe. Să fiu foarte atentă să nu mă prindă, că aici nualele astea mi-o prinde. Dar sper să nu. Și o fierbem și atunci vă arăt eu după ce, când e fiartă, cum arată. Na, haideți să vă arăt, de data asta nu mi-o prins-o. Așa. Acum o împărțim în jumate. Acum cu aproximație. Deci, eu încerc să împart în jumate, dar dacă nu merge, nu merge. Dacă vreți fix, cântăriți-o. Crema asta e super bună, cu albușe, cu gălbenușe, nu știu ce tot am cu albușele. Am stat lângă ea și nu mi-a prins-o. Am stat lângă ea, că și lângă ea n-am stat, dar a fost focul prea tare, dar... Așa. Acum, într-una băgăm, eu am aici 50 de grame de ciocolată. Așa. Ciocolată neagră. Dacă aveți de lapte, băgați 100 de grame. Dar eu n-am avut de lapte și am băgat din asta neagră. Lăsăm aici să se moaie. Până atunci noi tragem folie pe asta. Punem direct la bază cremei. Așa. Și asta amestecăm bine. Și aici punem și o lingură de cacao. Așa. Deci o lingură bună de cacao. Puteți să puneți și în crema rece cacao, dar atunci nu mai puneți ciocolată, numai cacao. Mie îmi place să pun în ea așa fierbinte, mai bine se opărește și cacao, mai așa îmi place mie. Acum, dumneavoastră faceți cum doriți. Vedeți ce fain a ieșit. Atât de ușoară prăjitura asta, adică ușoară. Că faci o cremă și o împarți în două și e și o bună. Atât. Restul nu mai facem nimic. Lăsăm acum, punem folie. Gust bun are de cacao și ciocolată. Da. Și acum lăsăm la rece. Până să răcește bine și atunci o frecăm cu jumătate de pachet de unt una, jumătate de pachet de unt alta. Untul să fie moale.
Deschidem bine. Ok, și revin cu blatul când e gata să vă arăt. Haideți, dragile mele, să vedem cum arată. Deci, o crescut ca o nebună. O crescut. Deci pot să spun că acum eu vreau să o întorc. Chiar dacă nu iau hârtia imediat, dar vreau să o întorc. Imediat. I-am făcut loc. Acum încercați cu mâna ca să trageți așa marginile, ca să le aduceți, că nu contează dacă ea se deformează, pentru că ea vine la mijloc. Deci vă spun că e gata, îi puneți așa mâna pe ea și simțiți că e tare. Atunci ea e gata. Aici n-am încercat proba cu scobitoarea, dar stați că chiar de curioasă să încerc proba cu scobitoare. Merge și proba cu scobitoare. Deci încercați și proba cu scobitoare. Pentru siguranța dumneavoastră. Dar nu aveți ce să greșiți. Așa, deci eu am tras hârtiile de pe margine cât am putut, ca să pot să o întorc. Mai lăsăm un pic să stea și după aia iau hârtia și las la răcit până facem cremele. Și după aia o să vă arăt eu. Tot nu m-am abținut ca să nu vă arăt când iau hârtia, ca să nu aveți stres. Deci ea s-o răcit puțin și atunci o luați ușor. Vedeți? M-au luat până încă e călduță. Asta e blatul cu cacao și asta e blatul cu spumă. Acum eu îl pun peste asta cu cacao, că n-are nimic. Și las la răcit. Și o să revin. Haideți să facem crema. Deci am 250 de grame de unt, pun 125 la una, 125 de grame la alta. Acum mixăm untul bine. Și punem crema rece aici. Punem pe rând, dacă nu. Vasul meu e cam mic, dar merge. Asta nu e așa de pretențioasă crema, nimana. Să nu fie untul de la frigider, știți? Ca așa în rest. Paletele nu le mai spălăm, că ne trebuie la celălalt. Uitați ce faină.
Ce pufoasă a ieșit. Vedeți? Acum asta o lăsăm deoparte. Facem ceai de cacao, adică cu ciocolată. Mă amestec eu așa puțin ca asta e mai tare puțin. Punem restul de unt, cele 125 de grame. Eu unt folosesc de 82, dacă să nu mai mă întrebați, de aici din Austria. Acum eu cred că cine face tortul știe că numai untul de 82 e cel mai bun la creme. Și acum punem din cremă de ciocolată. Tot așa pe rând. Asta e puțin mai amăruie. Acum bine îi taie gustul de dulce, știi? Acum punem restul. Unde mai greu pe mic ăsta meu, dar merge. Și gata. Uitați, sărdici blatul. Deci nu îl însiropăm cu nimica. Punem crema de vanilie peste. Toată. Nu trebuie să-l însiropăm pentru că el se moaie, că crema e cu amidon. Și atunci el se moaie. Scuzați. Nervează aici că n-am scule ce-mi trebuie. Dana. Cât de cât uniformă. O întindem. Așa că așa. Și acum venim cu blatul de
Așa. Și acum punem crema de ciocolată. Și o întindem ușor. Vedeți ce bunătate e. Așa, și deasupra o să vină frișcă. Și asta e tot. Ce bune. Trebuie să vă chinuiți să-l aranjați atâta că vine frișcă și nici nu se vede. Numai cât de cât să fie uniform. Ok, haideți că revin după ce bat frișca. Haideți să facem acum frișca. Eu am 500 ml de frișcă. Poate nu-mi trebuia atâta, dar am zis că să fie destulă. Pun 2 întăritoare din astea de frișcă ca să o țină cât de cât tare. Asta nu e așa de grasă lor. Și punem zahăr. Zahăr punem 1, 2, 3, 4 linguri de zahăr punem. Și acum le mixăm. O să le mixez și vă arăt ce fac mai departe. Na, haide să punem acum, eu pun crema într-un poș ca să pot să o pun frumos pe tort. Să vă arăt eu ce am făcut cu tortul. Așa. Haideți să mă duc să aduc. Și uitați să vedeți, am împărțit tortul în două. Adică ei dau numai ăsta. Deci cam așa arată interiorul, nu știu cât vedeți. Deci cam așa arată. Și restul rămâne pentru noi. O să vă fac o secțiune de la noi. Și acum punem unul mai mare, unul mai mic, dar nu contează. Punem unul lângă altul, ca să fie multă cremă.
Adică multă frișcă. Și deasupra puneți, ornați ciocolată. Eu v-am mai spus, eu nu sunt cofetăreasă, atât că îmi place să fac. Pe mine direct mă relaxează asta. Opa! Vezi dacă nu l-am strâns bine. El a venit în sus. Toate m-am uns astăzi cu... N-am făcut altă cremă, că m-am gândit că poate nu mănâncă, că sunt oameni bătrâni, nu? Și de-aia n-am făcut. Am zis că poate are musafir din ăștia tot ca ei, de 80 de ani. Și de-aia n-am făcut cremă mai grețoasă sau cu cafea sau... M-am zis, dacă doriți, puteți să însiropați blatul, dar nu este necesar, că el se moaie de la cremă. De-aia îl fac și eu de astăzi, normal ziua ei mâine, dar fac de astăzi ca să apuce mâine să fie bun. Hai să mă pun și restul de friș o pun pe nostru, ce rămâne. Oricum vreau să-l fac puțin și pe din afară, să nu rămân așa chel. Vedeți? Bine că am bătut 500, că nu-i multă. Adică nu-i multă, că asta nu e cu spor. Dar să știți că nu mai fac pe din afară nimica, că vine capacul pus și atunci mi-l ia. Mai bine pun aici mai sus. Deci nu știu ce-i cu tusa mea. Uite, și-a fost doctorul, trebuia să-l întreb. Dar nu vreau, că imediat îmi dă medicamente. Și nu vreau. Nu vreau imediat să iau medicamente. Așa mai iau câte o lingură de miere, mai... Dar multă lume e aici cu tusa. Și așa. Acum cum arată. Nu-mi bat capul. Oricum vine capac, că n-are cum să-l ducă. Așa că... Ok. Acum deasupra o să punem niște bombonele așa în formă de inimioară. Bombonele, așa de ciocolată. Așa. Așa arată.
Mai mult nu știu. N-are rost să-i fac. Și așa arată. Vedeți? Super fain. Ok. Revin. Și uitați, așa arată și de jos. V-am făcut să vedeți cât de bine arată. Sper să încercați și rețeta dacă n-ați făcut-o până acum. Vă mulțumim și o zi minunată! Bye, bye! Și uitați, dragile mele, așa arată și secțiunea la tort, la vântul spaniol. Deci arată super, super, super. Sper să încercați și această rețetă, care n-ați făcut-o până acum, că e delicioasă. Mulțumesc și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!